Salutare și bine ai venit pe canalul Fotograful Călător. Noi acum suntem în Ela, în Sri Lanka și plecăm mai departe către safari, către Udavalave mai exact. Suntem cu tuk-tukul nostru și mergem, deoarece am rezervat 2 locuri într-un van din ăsta împărțit și cu alți oameni. Iată-ne ajunși în Parcul Național Udavalave. Aici, în spatele nostru, este căsuța în care vom petrece o singură noapte până mâine. Se numește Clay House. Din Ela până aici am făcut cam 2 ore și suntem întâmpinați de o super căldură. E foarte mare, nu chiar foarte mare, dar este o diferență față de Ela. Aici sunt undeva la... Este o diferență foarte mare. Pot să zic, eu nu sunt prieten cu căldura. De la 25 de grade aici sunt, ca să arătăm și dovada. 38 de grade și mai devreme a fost și 39. Da, ne cam topim. Dar ne bucurăm că această căsuță are un dormitor, o baie și un aparat de aer condiționat care își face treaba așa cum trebuie. Acum vrem să mergem, să ne plimbăm până în Sătuc, să vedem cum arată. Cu un elefant pe drum. Apropo, pe drum ne-am întâlnit cu elefanți, cu bivoli, am văzut elefanți care beau apă, deci drumul a fost chiar reușit. Vom merge în Sătuc, vom merge pe Trocină. Și să bem ceva, ne hidratăm. Mâine dimineață, la ora 5, ne trezim pentru a face ceea ce ne-am propus să facem aici, safari. Cam așa arată viața în junglă, la propriu. Suntem pe uliță și mergem către sat. Avem în plan să mergem la un orfelinat de elefanți, să vedem cum primez de mâncare, să mergem să mâncăm, deoarece... Să primim și noi de mâncare. Da, trebuie să primim și noi mâncare, iar gazda noastră a rămas fără gaz, v-am mai povestit în vlogurile anterioare. În perioada asta, în Sri Lanka, sunt probleme cu gazul, cu electricitatea, cu petrolul, cu toate resursele de bază necesare. Și astfel vom merge să găsim un loc unde să putem să mâncăm astăzi. Și am ajuns în centrul satului Udavalave. Ei îi place foarte tare aici, mai ales că și-au făcut prieteni pe trotuar venind încoace. Da, erau niște ciopârle de dimensiunea unui crocodil care fugeau așa foarte ciudat. Și da, ne-aș dori să mergem cu tuk-tukul, dar Radu insistă să ne plimbăm. De-aia am venit. Am observat în această zonă foarte multe magazine care vând produse făcute din ceramică, din lut, inclusiv cazarea noastră se numește Clay House și este acoperită, practic în loc de tencuială are un strat de lut. Presupun că oamenii în această zonă, în afară de safari, asta este a doua îndeletnicire, să construiască obiecte din lut. Nu am reușit să luăm un tuk. Și? Ia spune. Ți-e frică? De? Și într-un final am ajuns și la Elephant Transit Home fără să fim mâncați de crocobauri. Yay! La Elephant Transit Home sunt 3 intrări pe zi, una dimineața, una la prânz și una seara. Cât timp am așteptat aici, s-a și aglomerat puțin. Este ora 5:30 și abia aștept să vedem cum sunt hrăniți puii de elefanți. Intrarea costă 500 de rupii de persoană. Am ajuns să luăm biletele, iar în spatele nostru s-a făcut o coadă cam atât de mare. Ne place foarte mult aici, e o experiență care clar merită încercată. N-am mai văzut niciodată atât de mulți elefanți și așa de aproape și sunt toți bebeluși, aproape toți.
undeva acolo în spate îi dă lapte, mai apoi vine aici și mănâncă felul 2, frunze. Și toți de aici sunt cu probleme, adică elefanți orfani, după care sunt lăsați în libertate și monitorizați. După ce am asistat la ora mesei pentru elefanți, mi s-a făcut și nouă foame, așa că haideți să vedem aici oare ce o să primim. Am venit la Family Restaurant Common Rolls. Pentru că am mâncat prea mult rice and curry, astăzi am ales ceva diferit. Nu mai știu exact numele, dar o să lăsăm în descriere pentru că o să caut în meniu. E ceva orez cu legume, pui, ou, arată bine. Un pic picant. Sper că e un pic, pentru că a spus că trebuie să fie un pic, dar al tău arată foarte picant. Când mi-a adus aici mâncarea, a început toată lumea să tușească, are un miros așa, încă se aude, are un miros așa de înțepător, deci abia aștept să gust, sper să nu leșin aici. Feedback. Am terminat de mâncat, a trecut 10 minute și încă mă ustură buzele. A fost bun. Întoarcerea la cabană. Nu mi-este frică deloc. Am luat ceva așa, just in case. Nici nu știe de ce, de șopârle, câini, elefanți sau de mine. Bună dimineața! Ne-am trezit, ne-am dat cu autan și toate cremele posibile, iar acum așteptăm să vină jeepul să plecăm în safari. Bine ați venit în Parcul Național Udava-Lave. După cum vedeți, eu deja m-am integrat de aici. Am primit cadou o pălăriuță de la Radu. Mulțumesc! Am încercat să negociez pentru ea, dar n-a mers. Asta este. Iar acum stăm la coadă. Șoferul nostru s-a dus să plătească ceva taxă și după care vom porni în căutarea animalelor. Pentru această dimineață am primit și o cutie cu câte ceva de ronțăi, biscuiți, suc și apă. Nu știm exact dacă e... Nu, că, de fapt nu este inclus, că este dat doar de gazda la care noi am stat. Miam. Și a început tura de safari. Suntem pregătiți, am văzut deja ceva păuni. Dar suntem în căutarea elefanților. Chiar acolo este un păun, al 5-lea deja. Ne-am întâlnit cu primul elefant, Iața, și cu frații lui. Și am văzut primii elefanți. Chiar. Cam 600 din câte am înțeles aici în parc. Noi am văzut 3 din ei, așa că haideți să-i căutăm și pe restul. Avem 597. Chiar acolo în tufe sunt 2 masculi de elefanți, iar ghidul nostru ne-a explicat că e perioada de împerechere, deci practic sunt periculoși și chiar se pot lupta. Ce ai găsit acolo? Tocmai a zburat. A fost o păsărică verde. Trebuie să aflăm și numele acesteia. Am ajuns și la fabrica Turtiți. Este chiar aici, în fața noastră. Și suntem super bucuroși că vedem cum se fabrică. Încercăm să nu devenim și noi întortiți. Apropo, acest video nu este sponsorizat de Turtiți, chiar că ne-ar plăcea. Acel moment când elefantul trebuie să treacă strada și dai cu spatele.
Sandra își face un nou prieten. A venit cu pas repede și m-am speriat puțin. Acest păun a fost mai darnic cu noi și ne arată penele în toată splendoarea lor. Și curul. Și curul pentru moment. Acum ne-am oprit un pic, deoarece acolo sunt căprioare. Auzi și căprioare aici. Sunt pline de pete albe. Iar acolo sunt ceva păsări și în capăt este lacul unde ne îndreptăm noi. Acest elefant este atât de prietenos, tot mă salută cu trompa. De fapt, cred că caută de mâncare, dar nu îi dăm deoarece nu este voie. Ei sunt sălbatici și trebuie să rămână așa. Nu, bro? Mă caută la papuci, de exemplu. Sunt curați, ok? Îmi linge, vorba vine, linge papucii. Vai, ce mi-ai făcut pe papuci! Mor! Se pare că am ajuns și la spaul elefanților. Cum este să-l ai pe tot pentru tine? Nici nu știm cum au zburat cele 4 ore petrecute aici în safari. Am văzut foarte mulți elefanți, unii au fost mai prietenoși, mai ales cu Radu. Am văzut tot felul de păsări, chiar și un crocodil, bivoli în apă. Ce am mai văzut? Foarte mulți păuni. Căprioare. Căprioare, am uitat de căprioare. Acum, pentru că am elefanții, da, am uitat de căprioare, nu e foarte frumos din partea mea. Ne-a plăcut foarte, foarte mult. Am mai fi stat, dar trebuie să mergem spre cazare. Timpul a expirat. Am găsit și spaul bivolilor. Lor le place să fie așa mai cu nămol. La împachetări cu nămol. Da, la împachetări cu nămol. Ce viață! Oh, salut! Aici este spaul principal. Dacă vă întrebați zgomotul făcut de un bivol, acesta este. Acesta este un specimen mai rar. Așa arată drumul nostru spre cazare. Opa! Afecte să ai în jungulă. Ne simțim tot ca în safari. Noi ne-am întors la cazare, la fix, pentru a mai putea savura micul dejun, deoarece după aceea vom pleca către plajă. Să vă spunem și câteva detalii legate de safari. Noi am ales tur privat, care a costat $75. Mare atenție aici să vă asigurați că o să fie privat, că o să fiți doar voi. Noi am avut de dimineață câteva discuții nu prea prietenoase, deoarece au vrut să ne bage într-un grup și noi am spus la început, da, am plătit pentru un grup privat, nu pentru un safari împărțit. Dar în final totul s-a rezolvat destul de ușor, amiabil, fără nicio problemă, ne-am putut bucura, am văzut animalele. Am avut și un ghid, un șofer care a fost și ghid pentru noi foarte, foarte simpatic, ne-a plăcut. Am și stat puțin mai mult. Da, deci noi am avut practic 4 ore. Recomandăm chiar 6, deoarece nu ne-am plictisit absolut deloc. Deci 6 ore chiar era ok. Deci 6 ore, dacă veniți în Udavalaua, o să fie o perioadă optimă. Probabil că 8 deja intervine căldură, deja începe să se încălzească și poate e repetitiv, dar 6 ore recomandăm. Iar acum plecăm mai departe. Așa că dacă vreți să vedeți în continuare pe unde mai mergem noi în Sri Lanka, apăsați butonul de subscribe, mai lăsați câte un comentariu acolo și spuneți-vă cum vi s-a părut experiența noastră până acum și împreună vom experimenta întreaga țară în următoarele videoclipuri. Mulțumim! Salutare!